Mă cheamă afară, băieții mei sunt la scară. Haide frate, coboară, dăm drumul la o vrăjeală. Nu vorbim la telefon, ca să fie treaba treabă. Suntem paranoici, cred că frate la prăjeală. Îmi iau hainele încet, nu e grabă, mă așteaptă. Ăștia bro deja sunt fierți, mă sună hai coaio tate. Le zic stai mă coai un pic, că nu știu unde am cheia. Între timp cu toate astea văd că sună și femeia. Îi răspund, îi zic că-s afară cu băieții. Nu mai urla fă la mine, cei cu atâtea pretenții. Lasă-mă să fac talentul, ies pe ușă, iau și șencu. Dar știu că o să fiu chill, nu am chef de X-ulescu. Ies afară, întâmpinat de 3 golani. Primul lucru care îl fac, ei întrebăi aveți bani? Răspunsul e negativ, evident așa-i mereu. Iar nu avem bani de marfă, iară trebuie să învârtim greu. Primesc 3-4 mesaje pe session că sunt filaje. Băieții ăia vor marfă, îi ajut, așa se face. Dau mesajul unui băiat, marfă nouă pe oraș. Am cerut vreo 4 plicuri, banii după și zic marș. Am ajutat băieții, mi-am ciupit, așa se face. Mă întâlnesc cu fraierul, îi dau banii, mă lasă în pace. Urc cu băieții mei până la mine 3 etaje și ne apucăm de rulat paie mari, fac peisaje. Și începem să fumăm, râdem, îl și aberăm. Terminăm mai toată marfa, ne apucăm să cântăm. Trecem pe la aparate, speranța să câștigăm. Un tovarăș de dublaje, 6 bețe și plecăm. Ne mai luăm câteva plicuri seara asta, iar picăm. Mai fumăm câteva paie, începem să ne mutilăm. Un tovarăș cheamă bol, pleacă acasă mutilat. Au plecat băieții mei, rămân singur, sar în pat. Încă unul, se fac 3, mai chem unul la vrăjeală 20, stăm pe vreo 3. Mi-o dau filme prea nasoale, nu mai pot să urc pe scări ușor, să nu vadă garda să mor în mine ce mișcări. Arunc scromul în alcool să mă iară o amețeală. Văd în plic ce a rămas iarba și cu o mezeală lipicioasă. Marfa lipicioasă și femeia să-și desfacă zdranța cracii pe patul de la Ikea. Fume țigara de pulmul, le zic țigara mea palmenger ce să te arunci cu noi un lucky și tot fresh la mente. N-avem nevoie de tine, facem treaba, e corectă. Punem puștii la vândule, băgăm plicuri în borsetă. Deschid telefonul și ce să vezi, am direct un plan. Dăm mai multe ponturi, strada cu ai mei, deci la Logan. Alergăm toți printre blocuri, dar apar 2 polițai. Unul în spate, unul în față, ne lovesc cu un pulan. Ori până acasă mama face niște paste. Nu am timp să mănânc, că mă încearcă niște proaste. Îmi dau mesaj pe WhatsApp vreo 2 să le dau ceva de tras. Una bagă una pe morții tăi, ascultat. Vine una pe pastile, cred că pe demon albastru. Cu gura jumătate deschisă, zdranță proastă, ce dezastru. Mă întreabă dacă am de dat, îi zic doar de la gramaj. Vezi în rasa ta ce zi să nu se audă prin oraș. Pentru zdrențele alea proaste de mă sunau să le dau droguri. Dă-vă în pula mea, voi vreți să mă plăchiți, să-mi faceți cheie de-astea? Băga mea și pula în sufletul vostru, de acum să cumpărați de la jumicari.